Părinte al meu, pe calea umilinței, învață-mă mereu cum vrei să fiu. Păstrând în suflet flacăra credinței, făcându-ți cinste că sunt și eu fiu. Învață-mă să fiu smerit, ca tine, în ieslea umilinței, mai umil. Învață-mă să-mi plâng printre suspine căința neputinței de copil. Privirea mea să nu se abată o clipă prin ale lumii palide vitrini. Învață-mă să-mi dăltui o aripă și o rază sfântă ochilor senini. Învață-mă să îndulcesc amarul oricât de mult s-ar strânge în jurul meu și-aș vrea să mă înveț să urc calvarul oricât mi-ar fi de greu. Învață-mă, Iisuse, în tăcere să știu să-mi vind ispita cea mai mare, să nu mănânc nici când prea multă miere. Învață-mă apoi la cumpătare. Din orice flor să știu să strâng nectarul, chiar și din spinii cei mai ascuțiți, că nu-s mai mari ispitele ca harul de a fi de mâna ta mereu păziți. Să pot să-mi ving instinctele nesfinte ce mă coboară în patim și în păcat. Zdrobește-mă cu milă de părinte, dar fă-mă să rămân curat și neîntinat. Și dacă ar fi să cad eu dintr-o dată, ca orice vas din lutul pământesc, cu mine să nu intri în judecată, ci învață-mă să plâng, să mă căiesc. Și apoi, în turmă, ține-mă pe aproape și învață-mă în orice împrejurare să fiu, mergând spre ale vieții ape, oița cea mai înțelegătoare. Învață-mă să port în suflet pace și să alerg oriunde după ea, să știu în orice loc un bine a face în lumea asta păcătoasă, rea. Învață-mă să dărui mângâiere și să mă mângâi când eu însumi plâng și să nu dorm când semenul meu piere alunecând în moarte ca nătâng. Învață-mă să nu mă uit în urmă și să nu zic nici când că nu mai pot, să-mi amintești că îndoiala curmă, să-mi amintești de femeia lui Lot. Învață-mă să merg mereu înainte, chiar dacă sunt bătut, lovit, hulit. Învață-mă și adu-mi mereu aminte, cei ce-au răbdat la urmă au biruit. Învață-mă să navighez pe mare și când e valul crud și furios, să nu las cârma vieții la întâmplare, ci să o predau în mâna lui Hristos. Învață-mă să zbor peste furtună ca vulturul spre cerul neîncetat și când vom fi odată împreună, să-ți mulțumesc că tot m-ai învățat. Amin.